Bună, bine v-am găsit la un nou episod din acest canal. Eu sunt Gabi. Astăzi vă arăt o aplicație super șmecheră. GroovePad se cheamă acesta. Te-ai închis. Stați un pic. Stai-mă cu minte. Așa. Această aplicație, după cum v-ați și dat seama, este să faci muzică. Practic, dacă nu ai masă de aia de DJ acasă, asta este practic masa ta de DJ. Așa. Aici sunt două slide-uri. Vedeți? Apăs pe butonul ăsta și se schimbă slide-urile. Da? Eu am făcut foarte multe muzici pe asta. Dați un pic să vă arăt una. De 3 minute. Chiar am făcut-o cu 2 secunde înainte să pornesc asta. Așa. Stați un pic. Nu știu ce cu publicitatea asta. Mă enervează. Știți și voi. Nu te aștepți să... Na. Nu te aștepți la o publicitate. My Music. Și aici e My Record, adică My Music. Uitați-o aici. Asta. Stai. Și vă las pe fundală. Acum începe faza de încheiere.
Mă rog, acum începe, dar mă rog. Ați înțeles care e faza, adică aici poți să faci muzici. Și acum o să vă arăt și cum faci o muzică. E hip-hop, cum se zice. Asta este pentru hip-hop. Da, bine. Da, știu. Este ceva ciudat la astea. Să știți că Groove Pad are uneori foarte multe reclame, dar merită să ai muzicile tale și poți să ți le pui și... Mamă, serios. Poți să ți le pui și în tonul de apel al telefonului. Am încercat odată asta. Bun, acum o să vă arăt cum faceți o muzică. Vedeți sus aici la butonul de slider. Vedeți că este primul slider ăsta. Bun. Acum, mai sunt sunt aici sus 4 butoane în afară, cu tot cu slide-urile. Primul nu aveți ce căuta, că acolo cred că trebuie să plătiți, n-am mai accesat și nici nu o să accesez niciodată. Record este să filmați muzica, adică cum am făcut eu. Practic poți să faci muzică cât vrei, dar dacă nu ai record, practic nu o să ți se salveze în aplicație și nu o să poți să o asculti. Stop este când se oprească recordul. Poți să apeși din nou pe record când vrei să se încheie, dar stop în același timp oprește și butoanele pe care îs aprinse, știți? Bun, avem așa. Chenarul albastru închis, beat. Sunt tot felul de beat-uri. Primul, al doilea, al treilea și al patrulea. Și am uitat să menționez, dacă apăsați, spre exemplu, pe un buton și apăsați de aceeași culoare, el nu o să mai fie cel care ați apăsat prima dată. Nu o să mai fie. Bun. Albastru deschis acum. Verde. Galben. Bun. Iar ultimile pătrate sunt sonduri. Adică dacă vrei să cânte cineva în muzică, apeși pe ăsta. Ăsta mov închis este un fel de sond scurt. Iar mov deschis îs vocile. Bun, acum trecem la al doilea slide. Avem roșu, beat. Bun, galben. Portocaliu. Verde.
Bun, acum începe cu sondurile scurte de la slide-ul B. Și acum vocile. Bun, acum că știți toate butoanele ce sunet au, vreau să facem împreună o muzică. Prima dată începem cu un fel de beat. Hai să vedem cu care beat să începem. Bun, ia să vedem. Bun, ia... Asta. Început bun, să zic. Și acum dăm pe slide-ul B. Ia să vedem și cu voci. Am făcut muzică. Am uitat să dăm pe record ca să salvăm. Dar nu contează. E bine că v-am arătat. Uitați, GroovePad se cheamă. E bine că v-am arătat cum să faceți muzică, ca să știți. Este o aplicație foarte faină. Pe am învățat să fac muzici foarte faine. Chiar mi-a ieșit la un moment dat una, să zic așa, una mai specială, să zicem aproape de, nu știu dacă știți, muzica lui Spike Lume. Cam așa mi ieșea. Cu basul ăla, cu chestii de astea mi-a ieșit. Nu mai știu pe unde era muzica aia, dar mă rog. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Ne vedem data viitoare cu alte informații, alte jocuri. Iar pe la sfârșitul lui iulie o să îmi iau versiunea de Minecraft și o să facem videoclipuri cu Minecraft. Sper să vă placă. Dar până atunci o să mai fac și câteva aplicații. Bineînțeles că o să fac și pe telefon și când o să-mi cumpăr laptop, o să-mi cumpăr și cadru de la cu lumină pentru cei de YouTube, știți? Ca să nu-l țin în mână să filmez, să-l țină ăla. Bun, acesta a fost videoclipul de astăzi. Ne vedem data viitoare cu alte informații, jocuri și distracție, evident. Pa!